Ok. Salutare, oameni buni! Salutare tuturor, eu sunt Vlad Boss și bine m-am regăsit la un episod de Shadow Fight 2! Hai să dăm drumul! Jucăm! Frumos! Frumos! Deci, mi-am cumpărat aia cu diamantă, scurtă, bine scurtă. What the fuck, ce scurtă, o să o batem. Ați văzut ce scria easy, pentru că am sabia și aia. O să vedeți cum am echipat eu. Să vedeți voi, să vedeți voi! Mi luați de aici la mama voastră, mai du-te. Bum și chilichi. Bum. Bam. Oh my god, jumătate de viață, voi vă dați seama. Voi vă dați seama ce bună e asta. Nați. Nați. Doamne, Dumnezeu. Da, eu sunt... Și de parcă episodul 4 din Shadow Fight, de ăla era 3-ul. Do-te... Și am văzut că poate adică la Geometry Dash Meltdown, cred că v-a plăcut episoadele. Și vreau să fac ca și la Shadow Fight să vă placă episoadele. Adică uitați, este un joc super fain. Shadow Fight. Apoi acum zic de ce să nu vă placă episoadele. Și eu zic să mai filmăm și de Shadow Fight. Dar nu să încheiem acel episodul, fiindcă va fi prea scurt, înseamnă. Dar nu pot să închidem. Poate se aude prea tare gălăgie pe filmare, dar eu credeau. Oh my god. Ok, mai ne batem cu cineva. Cu 2-3 nebuni, 2-3 ciobani pe la țară, pe la țară. Primul cioban este Rogue, normal. Dan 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 dan. Bă, dar n-ar trebui să mă scadă nici din viață. Bum! Fraiere, nu pot să te bat. Ați, dar de ce? Ați, stem. Mama ta de nebun. Voam și voam. Dă-te, bă! Dă-te. Au, shit. Nu-i de bună. Bă, mai du-te. Frate, uite, și când se ferește îi dau damage. Îi dau damage. Uabishararam dararam. Eu știu că cine mai întreabă, bă, banii nu se văd bine și diamantele, dar... asta e. Măcar joc Shadow Fight și eu poate vă place. Nu s-a așa în slow motion. Să dau peste cap. Uamș! Da, nu l-am bătut pe fraier. Dar frate, uite prima rundă. Ai. Trag picioare în burtă, morși, da, și când îți trag un picior. Așa a fost aia în slow motion. Boi, am tras un picior. Vai, ce-am borat una. Ok. Iap. Te bot, foiere. Chacalaca, macalaca, shakam, bitch. Slow-mo. Fuck. Whoops. Watcha. Bish. Zigda-bam. Zigda-bish. Zigda-bam. Zigda-bish. Bă, ce tare-i bat în slow motion. Adică... Bum. Au, shit. Am ratat. Ce ocazie bună. Cum puteam să-l bat în slow motion. Nuts. Dar cum a trecut sabia prin el? Oh shit. Slow motion. Fix în cap. Uopși. Bum. Oh, fix capul. O da cu capul la mine în bib. Ați văzut și voi faza. O da cu capul la mine în bib. Cum să nu ratați videoclipul ăsta? Este super tare, vă gândiți. Armele astea, cât de mult poți să faci? Easy busy lemon squeezy, easy busy lemon squeezy, easy busy lemon squeezy. Păi noi avem infinit. Noi avem din alea infinite.
Avem infinite diamante, bani. Ucea! Bomși! Slow motion! Au, shit, mi-a tras una! Și acum am tras draguna cu picioarele. Slow bij! Ziga bij! Au, shit! Bitch! No shit! Bitch! Son of a... Doamne, ce greu e! Bumși! Mă ajută picioarele. Unde am tras? Zgbij! Fix acolo am tras iarăși. Bitch! Na, bum shakalaka! Yeah! Slow motion! Fiera, doamne, ți-i dau cu sabie. Nu! Ouch, shit! M-ai pus la mormântare. Nați! Dacă îi trebuie să-i trag cu piciorul în cap. Slow motion! Uai, ceacala, ia! În slow motion! Bă, ce-am tras în picior în slow motion? Zburat. Bă, dar nici nu m-am uitat la minut. 7 minute deja. M-am distrat 7 minute. Tare. Nu, oamenii buni. Culmea de să filmez 2 ore. 2 ore. Watch up! Punch! Bă, dar ce pune simți? Femeie! Bum, șacalac! Ceacalaca! Bă, ce-am tras în picior? Bumși! Auci! Zgdăbij! Ce-o bat pe asta, bă? Bum, ce-am tras cu sabie? Doamne, ce trag pe picioare! Ok, oameni buni, deci, ce să spun? Cam atât a fost cu acest episod,